nu este chiar așa de splendidă, dar eu cred că merită efortul, că totuși am muncit la ea mult și am zis să vă arăt și vouă. De fapt, eu am fost făcut tot pentru să lucrăm amândoi, să vedem cât prețui, treacă această mapă fără să mor, dar nu am putut conecta, să jucăm amândoi, să vă arăt în vouă. Lume crudă. Cred eu și știu cât efort am depus, câte ore am stat. N-am stat chiar foarte mult, am stat în jur de o zi, uite, ca să fim și survival așa. Mamă, ce lag merge. Aici eu am fost pregătit la prietenul meu, eu știu toate canele, i-am dat și indicații. Ce folos, uite, această, așa. În cu care este un cop. Bine, o să, bine, mie de fapt nu o să-mi trebuiască, dar așa, acea manetă deschide această ușă, că este secretă, asta o închide. Închide ușa de maneta asta, așa, felicitări că am mai ajuns aici. Aici atât trebuie să depun arma care am luat-o, așa. Și mai bine depun și toate chestiile astea, că nu știu dacă am nevoie de ele, ca să nu ziceți că am arme, am de toate, am chestii, trestii. Așa, aici așa. Aici este un buton care activează un mecanism de redstone ca să poată să deschidă această ușă. Să văd dacă îl pot apăsa, că am un lag. Doamne! Trebuie să trec imediat. De ce nu mi-a luat cubul din față? Pentru ce nu mi-a luat cu ce scump. În fine, să stăm și-l spargem. V-am spus, nu sunt așa de bun în Minecraft, dar cred că este ok. Mai sunt greșeli, că mecanismele de rest nu sunt greuz de făcut. Așa. Această manetă activează doar lampa, să nu credeți că am făcut ceva. Așa, deci aici scrie așa: să găsești următoarea manetă. Această scrie aici, această galetă cu apă te va ajuta să găsești următoarea manetă. Deci aici avem un chest, un sulky chest, avem o galeată cu apă. Ne va ajuta, de fapt, eu știu unde e. Asta e ca să stingă focul și ca să te poți duce aici și să dai moneta asta ca să poți deschide ușa asta. Așa. Aici o să mergem în față pe coridor. Wow, ne-a luat damage. Așa, aici să vedem ce putem face. Aici, de fapt, așa, ca să vă spun, am făcut o capcană cu punuză, ca să vă spun așa. Și aici o să ne lovească de câte ori trecem. E destul de șmecher, dar na. Vezi? Wow. Mă doare. Felicit, mai departe o să crească dificultatea. Ok, deci dificultatea a crescut. Au, iar mi-a luat de vinci. V-am spus, am trape secrete. Aici este așa, deci îmi dă niște chestii. Așa, astea o să le predau aici ca să nu ziceți. Și o să mi le pun pe mine. Asta aici, asta aici. Și să iau în mână măcar. Așa. Știi că sparge cuburile de zăpadă albe. Așa.
este un zombie. Aici bănuiesc că deschide ușa. Bănuiesc că doar știu. Mamă, de ce nu deschide? A, bă, da. Aici cumva mi s-a făcut foame. Felicitări, poți să stai aici să mănânci. De fapt, mie nu mi s-a făcut foame. Trebuie să pui sabia aici. O să o pun aici. Ca să știi să fii complet survival. Deci aici este. Nu e nimic. Aici te-am pus cări ca să nu ia prea mult de venci, că na, prietenul meu este începător. Ia sabia și mergi pe ușa mai departe. Ok. Așa. Deci aici deschidem. Aici scrie apasă maneta și fii pregătită. Pregătită pentru că e sora mea, de fapt, nu-i prieten. Așa. Ce mă omoară? Doamne! Bine, de fapt, doamne, eu știu ce am pus, dar na. Eu știu, pe acolo a căzut. Aici, de fapt, am pus un om de ăsta. Această trapă activează mecanismul ăsta ca să se deschidă, se închidă. Așa. Aici avem această ușă de să o închidem. Să nu vină alți playeri. Așa, trebuie, felicitări. Lasă sabia aici. O las și acest slime-uri. Așa. Aici am aceasta. Așa, aici de să închid ușa. Așa. Și aici ce este? Mamă! Surpriza mea că am trecut! Foarte șmecher! Uite ce frumos aranjat! Cu tort! Normal. Pe mine nu prea m-a surprins, că na, eu am făcut-o, dar pe voi poate v-ar surprins capcanele. De fapt, am stat chiar foarte mult să fac aceste lucruri. Este greu, nu credeți că nu este greu? De mi-ar fi foame să mănânc o bucată de astea, dar cred că o să stau pe aici. Așa să mă învârt până mi se face foame. Mama, nu cred că mi se mai face foame. Da. Păi, cu voi a fost Maruscom. Dacă sunteți noi pe canal, v-aș ruga să vă apăsați butonul de like și v-am salutat.